Cuvântul care zitește. Bun găsit, dragi ascultători! Sunt preotul Narcis Stupcanu și vă invit la o nouă ediție a emisiunii Cuvântul care zidește. Vă spuneam și cu altă ocazie că trebuie să urmărim binele, să facem bine. Dar ce înseamnă noțiunea de bine? Potrivit Sfintei Scripturi și scrierilor Sfinților Părinți, binele ne conduce întotdeauna spre Dumnezeu. Am putea spune că binele este Dumnezeu sau desăvârșirea voii lui Dumnezeu, adică virtuțile și faptele bune. Dar pentru a discuta mai mult despre bine, vă invit să rămâneți alături de noi. Sfântul Grigorie de Nisa spunea că tocmai aceasta constituie adevăratul bine, să privești mereu numai spre bine întru Hristos Iisus, Domnul nostru. Omul a fost făcut, dragi ascultători, să tindă spre binele suprem, care este Dumnezeu. De aceea omul care săvârșește binele participă la dumnezeire. Iar lucrul acesta l-a făcut pe Sfântul Vasile cel Mare să spună că un singur lucru este de invidiat și de laudă, binele cel netrecător. Acesta constă în a fi în cinste înaintea lui Dumnezeu, pe când bunurile omenești sunt mai nestatornice decât umbra și mai înșelătoare decât visurile. Tot Sfântul Grigorie de Nisa ne vorbește și despre statornicia în bine, un lucru foarte important. Iată ce spunea Sfântul Părinte. Căci cel ce se află continuu în mișcare, atâta vreme cât înaintează în bine, niciodată nu-și va opri strădania spre progres din pricina lungimii nesfârșite a drumului pe care l-are de străbătut, pentru că nu se va putea ști unde va fi capătul strădaniei sale, ca să se poată împiedica mișcarea sa. Dacă dimpotrivă stăruie spre ținta contrară, cu siguranță se va întoarce iarăși spre bine, curând după ce va fi străbătut întreg drumul răului și va fi ajuns la capătul din urma al lui, și aceasta din pricina că, în drumul său mereu înainte, el nu va afla niciodată odihna firească. Căci întrucât răul nu se dezvoltă până la nesfârșit, ci este mărginit între anumite granițe necesare, în mod firesc urmează ca, după ce se sfârșește răul, să vină din nou binele și astfel, după cum s-a spus, începe până la urmă din nou drumul întoarcerii spre bine al schimbătoarei noastre firi, rușinat și prevenit de aducerea aminte a trecutei nefericiri. Pentru a înțelege mai bine aceste cuvinte ale Sfântului Grigorie de Nisa, cred că este necesar să reflectăm la pilda fiului risipitor. Dragi ascultători, răul apare atunci când lipsește binele. De aceea omul trebuie să caute tot timpul binele și mai ales săvârșirea lui. Pentru că binele este rodul binecredincioșiei și al iubirii de virtute, spunea oarecând Sfântul Chiril al Alexandriei. Deci dacă ne dorim binele, trebuie ca noi mai întâi să-l săvârșim. De ce este necesar să ne străduim în a face binele? Ne explică foarte frumos Sfântul Macarie Egipteanul într-una din omiliile sale. Se cuvine în primul rând ca acela care își închină viața lui Hristos să se angajeze cu sau împotriva voinței sale, fie că vrea sau nu inima sa, la săvârșirea binelui. Pentru că, zice Domnul, care nu minte, împărăția cerurilor se ia cu asalt, iar cei care se silesc pun mâna pe ea. Deci se cuvine ca un astfel de om să se străduiască să intre, după cum s-a spus, pe poarta cea strâmtă și să se angajeze la săvârșirea virtuții chiar împotriva voii lui. Astfel, cel ce n-are iubire să practice iubirea, cel lipsit de blândețe să arate blândețe,
cel semeț să se obișnuiască să suporte disprețul, iar cel ce n-are înclinare spre rugăciune să stăruiască în rugăciune. De bună seamă că Dumnezeu, văzându-l pe un astfel de om, ducând o astfel de luptă, angajat la săvârșirea binelui, chiar atunci când inima îi se împotrivește, îi va face parte de rugăciunea cea adevărată, de cuget milostiv, de răbdare, de mărinimie și, într-un cuvânt, îl va dărui cu toate roadele Duhului. Dacă cineva este lipsit de celelalte virtuți, dar se silește spre rugăciune, el primește ca dar al rugăciunii întărirea în credința în Hristos, bucuria și liniștea Duhului Sfânt și înclinare către blândețe, către smerenie și către alte virtuți. El însă rămâne lipsit de celelalte bunuri, după cum s-a spus, pentru că nu se silește să le dobândească, sau poate nici nu le cere de la Hristos. Deci, pentru ca să le primească, se cuvine să ceară de la Dumnezeu chiar și împotriva voii sale. Să ia aminte însă să evite cuvintele nepotrivite, să nu se supere, nici să uzeze de țipete, pentru că, spune apostolul, orice amărăciune și mânie și supărare să fie îndepărtate de la voi. Să nu vorbească de rău pe cineva, nici să judece pe cineva, nici să se mândrească, pentru că, văzându-le astfel, Domnul, precum s-a zis, angajat cu forță în săvârșirea binelui, să-i dea puterea să săvârșească ușor și fără trudă acele lucruri pe care mai înainte nu le putea săvârși nici cu forța, pentru că răutatea locuia în el. Atunci va fi pentru el ca a doua natură împlinirea tuturor virtuților, pentru că Domnul, venind și locuind în el, după cum a promis, sau invers, acesta locuind în Domnul, va împlini poruncile cu multă ușurință. Înmulțirea binelui în viața noastră, dragi ascultători, duce la îndepărtarea răului. Așa că, dacă vrem ca cei din jurul nostru să devină mai buni, dacă vrem ca lumea să fie mai bună, trebuie să începem prin a ne face pe noi exemple de urmat. Pentru că binele pe care omul îl dorește, spunea oarecând Sfântul Grigorie de Nisa, nu rămâne nelucrător în el, ci dumnezeescul izvor în oricine s-ar afla preface pe cel ce s-a atins de el și îi împărtășește puterile sale proprii. Pe de altă parte însă, de multe ori ne propunem să facem un bine gândindu-ne la propriile interese și mai puțin la beneficiul persoanei pe care o ajutăm. Nu putem spune că nu este răsplătit acel bine, dar nu își atinge pe deplin scopul adevărat și de aceea nici nu este primit de Dumnezeu. De aceea Sfântul Macarie Egipteanul spunea că un lucru bun poate să nu fie făcut precum trebuie, mai precis nu este făcut precum trebuie atunci când este făcut cu neglijență sau cu dispreț, când este făcut pentru un motiv oarecare și nu de dragul lui Dumnezeu. De aceea se întâmplă să nu fie primit de Dumnezeu. În lucrarea Pedagogul, scriitorul bisericesc Clement Alexandrinul spunea că binele este găsit de cel care caută binele și îi place binelui să se uite la el. Iar în opera Stromate spunea că trebuie să avem și gând sănătos, statornic pentru căutarea cu înfocare a binelui. Pe lângă aceasta avem nevoie mai ales de har dumnezeiesc, de învățătură dreaptă, de sensibilitate curată și de atragerea lui Dumnezeu Tatăl la el. Origen, un alt mare scriitor bisericesc, ne povățuiește și el despre cum trebuie săvârșit binele și spune că sunt 3 cărări ale binelui: să săvârșești binele cu fapta, prin cuget sau prin cuvânt. Dar poate că v-ați întrebat și dumneavoastră de ce ne vine greu să facem binele și de fiecare dată când ne punem în gând să facem un bine, întâmpinăm diferite ispite, care de care mai înșelătoare, ce ne împing la amânarea săvârșirii binelui. Ne explică Sfântul Chiril al Alexandriei, care spunea că întotdeauna este greu de cunoscut și a nevoie de aflat binele și e greu de dobândit de cei mulți puterea de a merge pe urmele frumuseții lui. Iată, într-adevăr, este greu, dar și răsplata este mare în urma săvârșirii unui bine. Un rău trebuie numai să-l gândești, iar punerea în faptă nu este departe, ba chiar se ivesc și multe situații prielnice pentru a săvârși răul.
Dar atunci când ne hotărâm să facem un bine, diavolul se alarmează și nu poate să stea și să nu ne împiedice să facem un lucru bun. Iată de ce lupta pentru a face fapte bune trebuie dusă din greu, cu statornicie, și niciodată nu trebuie să fie abandonată, nu trebuie să dezertăm în lupta cu păcatul, ci să facem bine, să ne dorim binele și astfel vom câștiga starea de bine pentru veșnicie. Aici a sfârșit ediția de astăzi a emisiunii Cuvântul care zidește. Sunt preotul Narcis Stupcanu, vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit în final să meditați la cuvintele Sfântului Grigorie de Nisa. Adevăratul bine este să privești mereu numai spre bine. Thank you.